Bună! Astăzi vă prezint cu entuziasm sistemul Multiplus Daikin, o soluție inteligentă și completă de încălzire, răcire și apă caldă menajeră. Dacă vă doriți confort, eficiență energetică și economie de spațiu, acest sistem este alegerea ideală. Daikin Multiplus combină până la 4 unități interioare cu un rezervor de apă caldă, toate conectate la o singură unitate exterioară. Astfel, puteți beneficia de apă caldă menajeră, încălzire eficientă și aer condiționat în toate camerele, totul într-un singur sistem compact. Haideți să vedem care sunt următoarele avantaje: economii de energie, instalare rapidă și ușoară, design compact, programare inteligentă, control prin aplicația Daikin Onecta, monitorizare de la distanță și compatibilitatea cu panouri fotovoltaice. Un alt aspect important al sistemului Daikin Multiplus este faptul că folosește tehnologia inverter, ceea ce înseamnă că reglează automat puterea compresorului în funcție de necesarul de temperatură. Ce înseamnă asta pentru tine? Consum redus de energie, ceea ce înseamnă că aparatul nu se oprește și pornește automat, ci funcționează continuu, la o intensitate optimă. Temperatură constantă și confort sporit, fără variații bruște de temperatură. Durată de viață mai mare a echipamentului și zgomot redus. Tehnologia inverter este una din componentele cheie care fac din sistemul Multiplus un sistem eficient, fiabil și ecologic. Daikin Multiplus folosește agent frigorific R32 cu un impact redus asupra mediului. Este o soluție Daikin eficientă pentru decarbonizare și locuințe sustenabile. Indiferent de sezon, Daikin Multiplus se adaptează nevoilor dumneavoastră. Puteți încălzi sau răci până la 4 camere, alegând dintr-o gamă variată de unități interioare elegante. Rezervorul de apă caldă menajeră este disponibil în 4 dimensiuni, de la 90 de litri la 230 de litri. Este proiectat pentru durabilitate maximă și consum redus de energie. Aveți nevoie de mai multă apă caldă menajeră? Apăsați butonul Powerful. În timp ce rezervorul va încălzi apa caldă menajeră electric, sistemul va răci camerele în continuare. Sistemul este suficient de inteligent pentru a comuta automat între moduri, oferind confort și eficiență pe tot parcursul anului. Toate unitățile pot fi controlate individual sau centralizat prin aplicația Daikin Onecta, cu programare, monitorizare de la distanță și control vocal. Astfel, puteți controla fiecare cameră în parte cu un consum redus de energie. Un aspect foarte important pe care mulți clienți îl apreciază este faptul că Daikin oferă un portal online dedicat, Stand By Me. Este un portal online creat de Daikin pentru utilizatorii finali, pentru a oferi acces rapid la informațiile legate despre produsul tău. După instalarea sistemului, tot ce trebuie să faci este să înregistrezi echipamentul pe platforma Stand By Me. Acolo să poți beneficia de următoarele avantaje: activarea garanției de până la 5 ani, posibilitatea de service autorizat și monitorizarea de la distanță. Dacă îți dorești un sistem care să-ți ofere confort complet, eficiență energetică și o tehnologie de ultimă generație, Daikin Multiplus este alegerea ideală. Este o investiție pentru viitorul locuinței tale. Te invit să descoperi toate avantajele acestui sistem direct aici, în showroom-ul nostru, unde le poți vedea, testa și discuta cu specialiștii noștri. Sau ne poți contacta oricând. Suntem aici să alegi soluția perfectă pentru casa ta.